Doamne ajută și bine v-ar găsi, stimați și iubiți ascultători, ai Radio Dobrogea la această nouă ediție a emisiunii Lecția de Religie. Bogdan Nicolae Mateescu vă dă întâlnire cu tema Exist sau visez? Acest semn de întrebare este foarte important. După ce am cunoscut atâtea și atâtea lucruri despre om, despre modelul său, despre matricea lui spirituală, dar și ființială, după ce am cunoscut ce înseamnă spațiul duhovnicesc, ce înseamnă atâtea și atâtea lucruri care erau cam nelămurite pentru cei care voiau să trăiască cuvântul lui Dumnezeu și nu înțelegeau cum. Ei bine, este cazul să punem și punctul pe I. Fiindcă Sfinții Părinți, fiind inspirați de la Duhul Sfânt, având o viață cucernică și curată, fiind curățiți în inima lor și având pe Duhul Sfânt sălășluit acolo, fiind templele Duhului Sfânt cu adevărat, acești Sfinți Părinți, ne-au transmis învățătura aceasta, că viața aceasta este fum, umbră și vis. De aceea este și vremelnică. Nu este viața veșnică, cea adevărată. Ne-au mai învățat și despre faptul că suntem înșelați în viața aceasta vremelnică din moment ce o conștientizăm și o avem. Nu este viața cea adevărată, ci suntem înșelați de către cel care înșală, tatăl minciunii. Și atunci toate acestea puse cap la cap, coroborate, cum se spune, într-un limbaj mai intelectual, duc la o concluzie, la o întrebare. Exist sau visez? Știm principiul cartezian care spune foarte clar: dubito cogito, cogito ergo sum. Deci mă îndoiesc, deci cuget, raționez, gândesc. Cuget, gândesc, deci exist. Cine este existența în sine? Dumnezeu. Cine există cu adevărat? Doar Dumnezeu. Cine poate să dea, să ofere argumentul pentru ca și altul să existe? Doar cel ce există, bineînțeles. Prin cel ce există, poate și altcineva să existe. Îi conferă acest caracter de existență, cel care este existența în sine, prin excelență. Și atunci, stimați și iubiți ascultători, după tot ceea ce am ascultat, am învățat, am dezvăluit, este cazul să lămurim lucrurile și să le spunem mai pe șleau. Această existență a noastră, pe care o considerăm viața noastră unică și irepetabilă, este efemeră. Ce azi drept, mâine minciună, cum spunea poetul Mihai Eminescu, genialul. Tot și el inspirat de la Duhul Sfânt, bineînțeles, că din cauza aceasta, poezia lui și filozofia lui traversează secolele. Nu este atinsă de vreo modificare de modă, de tot felul de filozofii care astăzi sunt și mâine dispar. Și fac doar obiectul istoriei filozofiei. Cândva s-a întâmplat ceva. Iată că avem lucruri importante de lămurit. Pentru acest caz, am ales Epistola Sobornicească întâi a Sfântului Apostol Ioan. Cine altul decât cel mai profund dintre apostoli, cel care l-a cunoscut cel mai bine pe Iisus Hristos, atât de bine încât îl și iubea foarte mult. El era și cel mai mic dintre ucenicii lui Iisus Hristos. Bineînțeles, era și cel mai tinerel, cel mai curat, cel mai sincer, mai candid. De ce îl iubea Iisus Hristos? Fiindcă îi cunoștea inima. Și mai era și ceva. Era și rudă cu Iisus Hristos după Fecioara Maria, din familia ei.
Dar, iată, încă din primul capitol, ce ne spune Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan? Despre cuvântul vieții și că Dumnezeu este lumină. Ceea ce era de la început, ceea ce noi am auzit, ceea ce cu ochii noștri am văzut, ceea ce am privit și ceea ce mâinile noastre au pipăit, despre cuvântul vieții. Și viața s-a arătat și noi am văzut-o și mărturisim și vă vestim viața de veci care la Tatăl era și care nouă ni s-a arătat. Ceea ce am văzut și ceea ce am auzit, aceea vă vestim și vouă, pentru ca și voi să aveți părtășie cu noi, iar părtășia noastră, din partene, este cu Tatăl și cu Fiul Său Iisus Hristos. Și pe acestea vi le scriem pentru ca bucuria noastră să fie deplină. Ne oprim aici din cauza că iată ce dezvăluie Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan. Nu este un șir de metafore ceea ce am citit noi. Este o realitate care e crudă pentru cei care sunt nepricepuți și neîncrezători și care n-au credință. E crudă. Nici nu vor să audă de această realitate, fiindcă a lor conștiință îi condamnă fără discuție și fără încetare. Și ca să poată să mai trăiască, să mai simtă cumva bucuria de a trăi, își amorțesc și mai mult conștiința deja amorțită, pentru ca nici măcar să nu gângurească cumva în mintea lor și să-i deranjeze din parcursul acestei vieți efemere. De asemenea, ne-am obișnuit cu toții, ne ducem la câte o mormântare a câte unui apropiat de-al nostru. Și acolo, preotul se adresează întristate adunări și rudelor, și prietenilor, celui care a decedat, și colegilor de muncă, și așa, și altora, vecinilor. Se adresează spunându-i, îmbărbătându-i că viața aceasta este trecătoare, este fum, umbră și vis, că cel adormit a adormit, n-a murit, că se duce la Tatăl să-L cunoască pe Dumnezeu, va avea viață în funcție de cât de ce a petrecut pe pământ, de cum și-a dus viața pe pământ. Și având fapte bune, acestea îl ajută mult să scape de chinurile acelea ale iadului care sunt pregătite celor necredincioși. Și că viața continuă. Așa că, stimați și iubiți ascultători, dacă viața adevărat ar fi aceasta pe care noi o percepem și pe care o înregistrăm de la naștere și până la moarte, n-ar mai avea rost să mai vorbim despre o altă viață și că viața întru Domnul. Din cauza aceasta, este nevoie să abordăm problema și cei care au curajul de a privi adevărul în față și cei care iubesc adevărul, aceia se vor mângâia. Iar cei care urăsc adevărul de frica osândirii pe care o primesc, osândei pe care o primesc din partea conștiinței lor, aceia se vor îndepărta, vor fugi ca necuratul de tămâie de acest adevăr. Dar pentru ca cei care au dreptul să se mângâie fiindcă iubesc adevărul, pentru aceasta, emisiunea aceasta se va derula în continuare. Așa că, stimați și iubiți ascultători, iată ce spune Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan. Ei au cunoscut viața. Ce este viața? Cine este viața? Păi, eu sunt calea, adevărul și viața. Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, chipul Tatălui desăvârșit și înțelepciunea Tatălui, cuvântul lui Dumnezeu. Este Fiul. Și i-a spus, eu sunt viața, calea, adevărul și viața. Și apostolii au cunoscut viața. Spuneau așa, am și pipăit, am și cunoscut viața. Deci viața, iată ce spune. Ceea ce am privit
și ceea ce mâinile noastre au pipăit despre cuvântul vieții. Și viața s-a arătat și noi am văzut-o și mărturisim și vă vestim viața de veci care la Tatăl era și care nouă ni s-a arătat, adică Iisus Hristos. Ceea ce am văzut și ceea ce am auzit, aceea vă vestim și vouă, pentru ca și voi să aveți părtășie cu noi. Ne oprim aici. Ce înseamnă această părtășie? Dar ce înseamnă să ai viață în viața aceasta efemeră? Înseamnă că în visul acesta pe care îl trăim noi, avem o legătură cu viața cea adevărată, care nu este vis, ci este adevărul pur. Avem o legătură prin ce? Prin credință. Încredințarea lucrurilor nădăjduite și ființarea și dovedirea lucrurilor nevăzute. Aceasta este credința, după definiția Sfântului Apostol Pavel. Deci, ceea ce nădăjduim ființează prin credință în conștiința noastră, că n-avem cum să vedem lucrurile acestea, să conștientizăm în starea păcătoasă în care ne aflăm. De asemenea, deci, ceea ce nădăjduim ființează prin credință și dovedirea lucrurilor nevăzute și dovedim ceea ce nu se vede prin ceea ce se vede, dar atenție, cu ochiul curat, ochiul credinței, care luminează trupul întreg, după cum spunea Mântuitorul Iisus Hristos. Putem vedea cu ochiul acesta al trupului acestuia, care este păcătos, e adevărat, care se va desface, timpul îl descompune practic. Dar rămâne sufletul nemuritor, care este substanță simplă și nu se poate descompune. Și trupul acesta se desface, dar și trupul acesta, care este alcătuit după matricea care înseamnă chipul lui Dumnezeu, și acesta este capabil să sesizeze, să simtă cumva, prin organe de simți, iată văzul, să vadă prin credință. Adică atunci când el se sfințește, este capabil să vadă prin credință ceea ce nu se poate vedea și își asigură dovezile necesare pentru a-și întări credința, ca să devină nădejde. Și devenind nădejde, atunci omul acela credincios care s-a încredințat de ceea ce nu poate să vadă altfel, dar poate să vadă cu ochiul credinței, pe care îl dobândește cu ochiul duhovnicesc, acela merge mai departe spre iubire și spre desăvârșire. Și în felul acesta, viața lui se transformă. Din vis devine realitate, fiindcă realitatea este adevărul absolut. Și acesta este Hristos, Dumnezeu, care ni s-a arătat în felul în care mărturisește Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan. Așa că, stimați și iubiți ascultători, predica preotului, care este de regulă cam aceeași la mormântarea mirenilor, de exemplu, credincioșilor, oamenilor normali, celor mulți, este cam la fel. Principial vorbind, este identică. Această predică despre asta ne vorbește. Fiindcă cel care a murit, n-a murit, a adormit. Ce înseamnă aceasta? Păi adoarme și visează în continuare. Dar visele sale sau visul său, în care trăiește conștiința lui, așa cum și la un om normal care încă n-a murit fizic vorbind, petrece conștiința lui în timp ce doarme și visează, viseroze între ghilimele, tot așa și după ce a dormit, după ce a murit omul respectiv, visează în continuare. Dar conștiința lui ori se chinuiește dacă a rămas prinsă în angrenajul unor fapte mincinoase, rele, viclene, perfide, fățarnice și toate celelalte lucruri care înseamnă înșelăciunea demonică, ori se bucură, la fel cum copiii mici, când visează după botez, cei care au cunoscut aceste lucruri, le pot mărturisi că așa sunt, visează și zâmbesc în timpul visului, fiindcă văd îngeri. Fiindcă sunt îngeri cei buni și care îi bucură. Tot așa și cel care a dormit
că a avut 80 de ani, că a avut 70 de ani, că a avut 50, n-are importanță când, cât. Deci tot și cel a dormit continuă să viseze, adică să trăiască în conștiința lui și să se odihnească dacă s-a despărțit de lumea aceasta, folosind-o pentru a-și face comori dincolo, acolo unde se duce. Și el nu este osândit, nu este chinuit, ci visează frumos și se bucură în continuare ca avanpremieră pentru bucuria cea mare pe care o va avea când va intra cu totul în viața veșnică, la judecată, judecătorul Hristos Iisus, făcându-i parte printre oile turmei sale cele alese, adică parte celor mântuiți. Acestea sunt lucruri care se întâmplă în mod curent cu fiecare dintre noi. Judecata particulară, aceasta înseamnă. Acum, pentru ca noi să credem ceea ce am vorbit mai înainte și ceea ce Biserica ne învață și religia ortodoxă are predanie consistentă și intensă pe acest subiect, este nevoie să vă mai oferim argumente ca să nu vă rătăciți cumva și să nu considerați că este o exagerare ceea ce vorbim. Gândiți-vă bine, atâtea și atâtea lucruri care sunt iluzii, le considerăm adevărate și ele nu sunt de fapt decât jocuri ale minții. Cu toții ne-am dus la câte un spectacol de iluzionism. Cu toții am văzut chiar și la televizor și în multe alte locuri și în alte împrejurări cum acești magicieni, iluzioniști sau mentaliști, cum se mai numesc ei acum, mai modern, ne fac să credem că ei sunt ca Dumnezeu. Controlă primințile noastre și fac, ei știu dinainte ce, cum vom reacționa dacă ei, în mod aleatoriu, ne prezintă diverse lucruri care n-ar putea să fie ele programate dinainte. Și totul se întâmplă așa cum ei au prevăzut. Și deschid bilețelul și uite așa, asta ai spus, trebuia să spui, eu știam ce vei spune și tu n-ai cum să demonstrezi că totul a fost aranjat. Eu sunt în mintea ta, sunt deasupra ei și ți-am comandat ție, minții tale. Ei bine, acestea sunt jocuri ale minții. Acestea se întâmplă în mod frecvent. Și aceste iluzii pe care ne le facem sunt cauzate, atenție mare, de cel care înșală pe om. Îl înșală și dorește, singurul lui rost în această activitate, de a-și perpetua viața aceasta care a avut un început și va avea și un sfârșit. Ca nu cumva să cunoască judecata finală și să fie aruncat în iezul de foc, acolo unde și moartea moare. De tatăl minciunii este vorba. Și de aceea cei care sunt ai săi, cum s-ar spune, care vor să facă din viața aceasta, care și așa este efemeră, trecătoare în cel mai înalt grad, și care vor să trăiască în trupul lor satisfăcându-și poftele, și care vor să trăiască o viață bună și în huzur, să câștige bani mulți, aceștia sunt ucenicii ăstuia, celui rău. Și aceștia nu fac altceva decât să fie uneltele celui rău, semănând o stare de confuzie, pentru ca nu cumva să-și dea seama oamenii care este realitatea. Realitatea este una singură și aceea se numește Dumnezeu. Este Iisus Hristos, cuvântul lui Dumnezeu, prin care toate s-au făcut. Din ceea ce s-a făcut, atenție, nu din ceea ce pare că a fost făcut. Din ceea ce s-a făcut. Și s-a făcut prin voia Tatălui, care a voit, prin Fiul, care a rânduit, și Duhul care a sfințit, ca
ca să fie ființă, ca să ființeze. Acesta este rostul credinței, fiindcă numai prin credință visul acesta în care noi suntem angrenați capătă valențele adevărului și examinarea perpetuă pe care o avem noi, nu perpetuă, ci continuă este cel mai corect, pe care o avem în viața noastră, de către examinatorul suprem, care este Dumnezeu, examinarea aceasta continuă, evaluarea aceasta continuă pe care noi o suportăm și trecem prin ea în viața aceasta, își capătă un rost. Fiindcă în cursul ei, având atâtea prilejuri prin care să demonstrăm sau să aflăm câte ceva despre calitatea sufletelor noastre, convingem pe examinator sau pe evaluator să ne includă în ceata celor mântuiți. Sunt multe lucruri de spus ca să putem să ne trezim din această stare care uneori pare a fi de beatitudine. Adică o stare dintre asta de confuzie și de plutire fără să știm încotro și de ce. Dar despre aceste lucruri, după o scurtă pauză. Am revenit, stimați iubiți ascultători, în studioul Radio Dobrogea. Formidabil este muzica aceasta bisericească. Probabil că vom discuta despre ea cu un anumit prilej, fiindcă și ea ne ajută să dobândim harul lui Dumnezeu. Fantastică este. Dar să continuăm tema noastră aleasă astăzi. Exist sau visez? La ce avem nevoie de credință? Pentru ce? Fiindcă în visul acesta pe care noi îl parcurgem și care, am spus, este o evaluare continuă din partea judecătorului suprem al lui Dumnezeu. În visul acesta, dacă nu avem credință în ceea ce nu se vede, dacă nu ne încredințăm de ceea ce nu se vede, dar prin credință avem dovada că există, dacă nu avem nădejdea celor care sunt spre existență în viața veșnică, ființarea celor nădăjduite, după cum spune Sfântul Apostol Pavel, atunci viața noastră, visul acesta, este total aleatoriu. Ca frunza bătută de vânt, așa suntem în viața aceasta. Însă având credința, care este lucrarea Harului lui Dumnezeu, care ne vestește viața cea adevărată, după cum mărturisește Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan în acel mic text pe care vi l-am citit din epistola sobornicească întâi acestui apostol, aceste lucruri pot să dirigeze viața noastră și visul nostru a capăt un rost. Doar credința este cea care poate să disciplineze înșelăciunea demonică căreia noi îi suntem victimă. Căci aceasta însemna căderea din rai și izgonirea și păcatul strămoșesc și moartea pe care au dobândit-o protopărinții noștri Adam și Eva. Și ne-au transmis acest lucru din generație în generație. Păcatul strămoșesc. De aceea este nevoie de credință, stimați și iubiți ascultători. Fără ea, nu se poate să ieșim cu bine din viața aceasta. De asemenea, din cauza că această viață nu este cea veșnică, este posibil ca generațiile între ele să se întrajute, să se ajute unele pe altele. Nepoții pe bunici, bunicii pe nepoți. N-are importanță ce sens, în sus sau în jos,
în timp. Se pot ruga cei care sunt credincioși și ajunși în starea de mântuire, se pot ruga pentru cei care încă nu sunt desăvârșiți ca să se mântuiască. Și invers, cei care sunt pe calea desăvârșirii și trăiesc acum, se pot ruga pentru cei care n-au ajuns în viața lor la acel cumul de fapte bune care anunță desăvârșirea persoanei și dobândirea asemănării cu Dumnezeu. Și le ușurează osânda pe care o au acolo, în iadul deznădejdii, așteptându-și judecata finală și veșnică, osânda veșnică. Așa că, în contextul acesta, tot ceea ce înseamnă credință în cel ce este, ce era și ce vine, acesta e Dumnezeu, care ni s-a arătat prin cuvântul său întrupat. Acesta este Fiul lui Dumnezeu și care ne-a împuternicit ca să-i urmăm calea deschisă de El, de către El însuși. Să-i urmăm ca să ajungem la final, adică la mântuire, în Duhul Sfânt. Iată care este rostul, de fapt, al bisericii. Din cauza aceasta, nici porțile iadului nu vor birui, fiindcă biserica este reală, stimați și iubiți ascultători, mai reală decât noi, care, foarte mulți dintre noi, doar visăm că trăim, dar nu trăim cu adevărat. Și atunci, în condițiile acestea, singura chezășie a orientării vieții noastre în visul acesta foarte complex, numit viață, este Sfânta Biserică. Acolo, Sfintele Taine lucrează și transmit harul, energia reală, adevărată și veșnică a lui Dumnezeu, puterea Lui. Și o transmit celor care au nevoie să se ghideze cumva pentru a nu rătăci calea care este chiar Fiul lui Dumnezeu, chiar rațiunea lui Dumnezeu, înțelepciunea Lui, chiar cuvântul lui Dumnezeu, prin care toate s-au făcut. Iată, stimați iubiți ascultători, rostul bisericii și de ce porțile iadului nu vor birui. Așa doar ca un amănunt, fiindcă nu merită mai multă atenție treaba aceasta, din cauza aceasta este și foarte mult atacată de către uneltele celui rău, vasele mâniei, cum le numește Sfântul Apostol Pavel. Cei care cu sufletul în doi peri sunt, așa cum spune Sfântul Apostol Petru, care sunt purtați de valuri fără să știe unde, ce și cum, dar se manifestă. Sunt vocali și sunt agresivi. Și arată cu degetul, bineînțeles. Așa că, stimați și iubiți ascultători, nu contează nimic în lumea aceasta decât calea, adevărul și viața. Fiindcă acolo sunt adevăratele comori ale vieții. Acolo este adevărata bucurie de a trăi și se numește fericire aceea. Așa că în viața aceasta, fum, umbră și vis a noastră, este foarte important pentru a putea să existăm cu adevărat, să dobândim nădejdea învierii noastre prin Cel ce a înviat și s-a făcut pe Sine începătură tuturor celor care urmează să învieze și să se nască în Împărăția lui Dumnezeu din nou. Ei, aceste lucruri par cumva desprinse din catehismul ortodox, din teologia ortodoxă. Ele sunt mai mult decât atât. Aceste cuvinte sunt chiar reale. Și aceste lucruri sunt rostite astăzi în auzul dumneavoastră, din cauza că timpul să știți acest lucru s-a apropiat.
se apropie din ce în ce mai repede. Se intensifică mișcarea către sfârșitul acestui vis. Dacă vă uitați în jur, veți vedea semnele. Dacă vă veți opri din acest iureș care pe toți ne cuprinde, doar să nu băgăm de seamă ce se întâmplă în jurul nostru, cu viața noastră, cu noi înșine, veți observa semnele apropierii sfârșitului. Nu se mai găsesc soluții la diverse probleme ale umanității. Până la urmă, totul duce către un conflict devastator pentru întreaga fața planetei, pentru planeta însăși. Totul evoluează spre, adică aduce aminte de sfârșit. Că e vorba de climă, că e vorba de relație dintre oameni, de comportamentul oamenilor, de nebunia care le tot împinge sufletele spre desfrânare, spre orgii, spre crime, spre agresivitate, spre violență, de fapt, spre terorism, spre tot felul de lucruri care nu existau atunci când omul era mai liniștit și mai credincios. E, iată că aceste lucruri sunt cele care ne aduc aminte de sfârșitul care se apropie și pe care din iubirea sa nemărginită Dumnezeu ne l-a comunicat. Nu ca dată. Fiindcă nici nu aveam cum să înregistrăm acest lucru sau să înțelegem. Ci ca fenomen. Ca să fim pregătiți și la momentul oportun toți cei care au suferit în viața aceasta din cauza că n-au făcut compromisul, au urât compromisul și înșelăciunea și minciuna și au suferit din cauza lor, că nu s-au îmbogățit, că nu și-au dobândit ranguri pe baza acestor patimi și păcate. Nu s-au compromis și au preferat să fie acolo niște umili, niște oameni pe care să nu-i bage în seamă prea mulți. Și să fie acolo, la locul lor, și să-și rodească mântuirea în tăcere, în liniște, fără să atragă atenția asupra lor. Smeriți, normali. Ei bine, aceștia își vor înălța capetele. Așa spune cartea Apocalipsei, la vremea potrivită, la glasul trâmbiței, atunci când toată omenirea își va da seama de caracterul înșelător al tuturor acelor valori pe care le-a prețuit în nebunia ignoranței lor, oamenii respectivi. Oameni cu sufletul în doi peri, fără să știe ce este cu ei, care nu se cunosc pe ei înșiși, care tot aleargă după modele toată viața și habar n-au ce model perfect și fantastic, de uimitor, să spunem așa, îl au în ei înșiși. E vorba de Iisus Hristos. Și dacă ne uităm, vedem clar cum modele ne invadează din ce în ce mai tare. Vorbește unul despre trotinete și despre tot felul de gadgeturi electrice. Se umple orașul după aceea de trotinete și de tot felul de asemenea aparate și ele se numesc gadgeturi, care practic ele îți oferă ceva, dar și te transformă, te înrobesc. Deci ele subjugă cumva sufletul omului respectiv și conștiința lui, fiindcă pentru a putea să practici acea mișcare, acea deplasare pe care aceste gadgeturi ți-o asigură, trebuie să-ți transformi viața, să te dai tu după ele, cum s-ar spune, între ghilimele, vorbesc așa, nu pe ele după tine. Te folosesc ele pe tine. Și în felul acesta, tu te comporți ca un obiect, iar obiectele se comportă ca fiind însuflețite. Așa că, stimați, iubiți ascultători, nu uitați, această viață este fum, umbră și vis. Adevăratele valori ale vieții reale, a
ale celei adevărate și veșnice. Nu sunt cele ale efemerului. Nu sunt cele care înseamnă plăceri trecătoare, care ne asigură după aceea dureri. Ci sunt cele care nu-și pierd valoarea niciodată. Iar cel care le evaluează și le acordă valoare este chiar Dumnezeu, pe care trebuie să-L cunoaștem pentru a putea să avem repere necesare pentru dobândirea acestei vieți veșnice și netrecătoare, nepieritoare. Textul acesta din Epistola Sobornicească întâi a Sfântului Apostol Ioan este foarte important și relevant. Deși unii l-au apreciat ca fiind metaforic, este cuvânt cu cuvânt adevăr gol-goluț. Citiți-l cu atenție, vă invităm, fiindcă este foarte important și este ca un corolar, este chiar înainte de Apocalipsă, în Sfânta Scriptură. Acolo găsiți Epistola Sobornicească întâia și a doua, bineînțeles, și a treia, a Sfântului Apostol și Evanghelist Ioan. Dar acesta, prima epistolă, este foarte importantă pentru tema pe care ne-am propus-o. Putem să citim în continuare și textul acesta veți vedea că susține argumentele pe care le-am oferit. Fiindcă mai avem 2-3 minute, mai citim încă o bucată. Și aceasta e vestea pe care noi de la El am auzit-o și vă vestim. Că Dumnezeu este lumină și că întru El nu-i niciun întuneric. Dacă noi zicem că avem părtășie cu El, dar umblăm într-un întuneric, mințim și nu săvârșim adevărul. Dar dacă umblăm într-o lumină, așa cum El însuși este în lumină, atunci avem părtășie unul cu altul și sângele lui Iisus, Fiul Său, ne curățește pe noi de tot păcatul. Dacă zicem că noi nu avem păcat, pe noi înșine ne amăgim și adevărul nu este într-un noi. Dacă ne mărturisim păcatele, credincios este El și drept ca să ne ierte păcatele și să ne curățească de toată nedreptatea. Dacă zicem că n-am păcătuit, îl facem pe El mincinos și cuvântul Său nu este întru noi. Copilașii mei, pe acestea vi le scriu ca să nu păcătuiți. Și dacă a păcătuit cineva, noi avem mijlocitor către Tatăl, pe Iisus Hristos, cel drept. El este jertfa de ispășire pentru păcatele noastre, dar nu numai pentru ale noastre, ci și pentru ale lumii întregi. Și mai este un amănunt, stimați iubiți ascultători, știți foarte bine că le-a promis Iisus Hristos ucenicilor săi, apostolilor, înainte de a se înălța, că dacă va face cineva, va urma calea lui, va urma cuvintele sale, le va trăi, va trăi conform cuvântului său și ei vor face minuni. Și le-a spus clar, pe bolnavi mâinile vi le veți pune și bine le va fi, peste șerpi și scorpi veți călca și chiar ceva vătămător de veți bea, adică otrăvitor, nu vă va vătăma. Ce dovadă mai bună este decât aceasta despre ceea ce am susținut mai înainte, că viața asta e doar fum, umbră și vis. Și ce se face în timp, se poate desface în timp. De aceea sunt minunile, estimați și iubiți ascultători. Fiindcă aceste legi ale acestei lumi sunt legi care se pot desface și face. Nu sunt legile lumii veșnice, cele adevărate. Aceasta a fost emisiunea, vă mulțumim pentru atenția cu care ne-ați urmărit. Sperăm că v-a fost de folos. E bine să gândim intens, să medităm la ceea ce am auzit. Și, de ce nu, să descoperim, să verificăm, să aplicăm. Bogdan Nicolae Mateescu, vă dorește o săptămână binecuvântată, Doamne ajută!